Mă numesc Mihaela Schmalberger, provin dintr-o familie cu 13 copii, sunt căsătorită și am zis, Doamne, dacă vrăjmașul are vreun plan, te rog, arată-mă, te rog, păzește numele tău să fie peste el. M-am speriat foarte tare, cred că cel mai tare m-am speriat atunci. Dumnezeu a pus o liniște în inima mea și o bucurie imensă că El m-a ascultat și m-a auzit și mi-a auzit suspinul de mamă. Apoi este o cântare pe care nu m-am gândit că voi scrie o cântare într-o așa zi, când fratele soțului meu a plecat la Domnul la doar 37 de ani, în urmă cu aproape 2 ani. Am scris cântarea Nu știi când ai să pleci. Nu știi când ai să pleci, acest pământ părăsești. Nu știi cât ai să mai trăiești. Viața-i scurtă. Și am o mare tristețe și mă rog pentru ei și aduc înaintea Domnului pe fiecare. Și cântarea asta, Nu știi când ai să pleci, a fost scrisă cu o mare jale. Astăzi la noi în studio avem pe sora Mihaela. Multă pace! Mă bucur să fiu astăzi împreună cu voi la Moldova. Mă numesc Mihaela Schmalberger, provin dintr-o familie cu 13 copii, sunt căsătorită și la rândul meu am 3 copii. La vârsta de 19 ani am plecat în Spania, unde acolo l-am cunoscut pe soțul meu, ne-am căsătorit. La 21 de ani deja am născut primul băiat, pe Darius, apoi l-am avut pe Marcus, care acum are 13 ani, și fata care, Sarai, care acum are 9 ani și jumătate. Spune-mi, te rog, de la câți ani tu ai început să ai pasiuni față de muzică? Cam de la 14 ani. Eram cumva nelipsită la biserică. Eram la repetiții, eram tot timpul într-un cerc de copii al lui Dumnezeu. Aveam pe atunci casetofon și ascultam, țin minte, Simina, Ramona și chiar îmi scrisesem un caiet de cântări și așa încet, încet mi-am dorit să le cânt. Dar înainte de asta am cântat și nu o să uit niciodată prima cântare pe care am cântat-o singură în biserică. Era într-o miercuri după masă și erau doar câțiva frați mai în vârstă la biserică. Dar cu toate că erau poate până în 20 de persoane, am ieșit în față. Cântarea este În această oră, Doamne, te rugăm. Tu asta ai cântat-o la bătrânii ăștia prima dată în biserică. Da. Câți ani tu aveai? 14. Probabil 14, prima 15, pe acolo. Prima cântare în biserică, da, bătrânii da. Te-au ascultat. După asta, ce te-ai gândit? Nu mai cânt sau totuși o să cânt data viitoare mai bine? A fost și, cum ai spus mai devreme, nu mai cânt, dar în același timp eu deja îmi pregăteam pentru data viitoare. Mai departe, cum s-a evaluat cântările? A început să cânți mai des? Ai început să scrii cântări? Ai început să cânți cu tineretul? În ce locuri? În ce slujbe? La ce slujbe? Da, făceam parte din grupul de tineri de la biserică, o biserică de sat, în Berexăul Mare, în județul Timiș. Și practic acolo în biserică m-am botezat, apoi la 17 ani, acolo a început creșterea mea spirituală. Atunci când spunem creștere, e foarte mult. Eram doar o tânără botezată și trăind în frică de Dumnezeu. Dar la câți ani ai primit botezul? La 17 ani. La 17 ani. Da, în apă. Am continuat, eram în biserică tot timpul, nu neapărat mergeam și în alte biserici, era doar biserica locală și acolo ne întâlneam la repetiție, apoi slujeam în biserică. M-a întrebat mai devreme de scris. Încă eram acasă până să ajung să mă căsătoresc. Aveam 18 ani. Am scris cumva primele două cântări. Care sunt? Așa... O suflet drag și mai este o cântare, Bunătatea ta. O suflet drag, greu ești rănit. Parcă Duhul Sfânt îmi vorbea mie
și mi-a vorbit pentru ce va veni mai târziu. Ce vreau să scot prin mărturia mea, Domnul mi-a dăruit niște copii deosebiți. Sunt binecuvântați de El, sunt minunați. Dar Marcus este băiatul mijlociu, este un copil cu nevoi speciale. A fost diagnosticat la vârsta de aproape 5 ani cu autism. În perioada până să ajung la un medic specialist, ne-am întors în România când el avea cam 3 ani și jumătate. Eu am fost cu el acolo în Spania la pediatru și am spus nu vorbește. Era mereu foarte energic, nu puteam să merg la cineva în casă. Cumva eu simțeam că ceva nu e în regulă, adică avându-l pe Darius, era doar 2 ani diferență între ei, nu se potriveau deloc. Cumva îți dai seama că e ceva în regulă cu celălalt copil când îl vezi pe primul cum crește, chiar dacă nu ai nu știu câtă experiență, dar îți dai seama că ceva nu e în regulă prin comportamentul lui. Când avea 3 ani și jumătate, ne-am întors definitiv în țară. Relația mea cu Dumnezeu era, nu știu cum să spun, căldicică, că nu aveam post pe săptămână. Cântam la biserică, încercam să trăiesc cât mai decent, să spun așa, în privința aceasta ca și creștin, dar nu aveam o relație cu Dumnezeu. Nu aveam nașterea din nou. Sunt mulți tineri și majoritatea din familii de pocăiți care cresc în biserică, ajung să facă botezul, dar ei încă nu l-au cunoscut personal pe Dumnezeu. Acum revin la întoarcerea noastră în România. De când am ajuns în țară, cumva am început să mă îngrijorez tot mai tare pentru Marcus, pentru că el nu vorbea, era foarte agitat. Nu știam că faptul că el nu se uită în ochii mei, că nu are contact vizual, nu știam că asta este o problemă. Am luat primele 2 zile de post, a fost într-o vineri și sâmbătă. Am început să mă apropii tot mai mult de Dumnezeu și să-L caut cu adevărat. Am început să plâng înaintea Lui. A doua zi, sâmbătă, pe la orele 2, Marcus era în curte și a văzut o sticlă cu apă și mi-a întins mâna și a arătat spre ea și a zis apa, apa, de 2 ori. Până atunci el nu făcea lucrul ăsta, nu vorbea, nu se uita la tine? Nu. Și adică tu ai simțit că este ceva un răspuns din partea lui Dumnezeu? Exact, da, a fost un răspuns clar, ferm, fără, pentru mine parcă s-a deschis cerul și mi-a vorbit de Dumnezeu prin copil. Ce ai simțit în momentul acela când ai văzut direct răspunsul lui Dumnezeu? Ce s-a întâmplat în inima ta? Dumnezeu a pus o liniște în inima mea și o bucurie imensă că El m-a ascultat și m-a auzit și mi-a auzit suspinul de mamă, lacrimile, mi le-a văzut. Dar cumva, doar prin faptul că El a spus doar 2 cuvinte, cumva Dumnezeu mi-a vorbit mult mai multe. Acest copil, da. Da, acest copil în inima mea, acest copil în brațul meu, acest copil va fi bine. Așa o încredințare totală, în primul rând că el va fi vindecat, chiar dacă pare foarte mult sari, cerca mult, știi? Dar așa o încredințare totală, fără pic de îndoială. Ulterior am ajuns la medic, era o doctoriță la spitalul de NPI din Timișoara și mi-a spus, uite, da, are autism de cum l-a văzut, dar există un vaccin pentru a-i stimula creierul. Și i-am zis, nu, mulțumesc, zic, a fost vaccinat, de asta am ajuns aici, că din cauza vaccinului, Marcus s-a născut perfect sănătos până pe la vârsta de un anișor. Spunea papa, baba, ca orice bebeluș. Ca un copil sănătos. Și ulterior, fără să ne dăm seama, după ce am făcut vaccinul de la un an și ceva. Un an și ceva. Da. Atunci a stagnat pur și simplu, doar zâmbea. Țin minte că mi-a făcut febră foarte mare și a devenit un băiat, un copil foarte tăcut. Au fost momente când ai plâns înaintea
Domnului, chiar dacă Dumnezeu ți-a descoperit că este a Lui, dar oricum, 10 ani, este și un 10 ani de lacrimi, probabil de suferință, de greutăți. Da, au fost 10 ani de zdrobire, exact așa îi numesc. Și cumva am stat în valea plângerii, în valea de suspine, prea mult timp. Pentru că ulterior Domnul mi-a vorbit printr-o soră că ea a avut o descoperire, cumva era și ea într-o situație mai delicată și mereu plângea înaintea lui Dumnezeu cum o, pentru starea ei sufletească și Domnul i-a spus că să nu mai plângă. Nu era plăcut înaintea lui. Adică noi alegem cum trăim situația în care suntem. Nu știu să spun dacă am avut depresie. Nu știu. Stare de liniște sau... Plângeam. Da. Da, plângeam. O tristețe, mai bine da, spus. Exact. Da, pentru că venea Marcus la mine și scotea niște sunete, nu știu ce vrea și efectiv mă bufnea plânsul. Mi-era foarte greu să mă controlez. Eram zdrobită. Mi-am dat seama acum, de o perioadă, că am stat prea mult acolo. Pentru că există acea perioadă bună de zdrobire pe care Dumnezeu îngăduie peste tine, dar trebuie să te ridici și să începi să lupți. Pentru că acolo, dacă ești numai cu capul plecat și ajungi să-ți plângi de milă cumva, aia nu-i luptă. Am avut o descoperire ulterior într-o biserică. Mi-a vorbit Domnul, nu mă cunoștea. Deci persoana a fost, cum este lauda adusă înaintea mea, cu, să nu vreau să mă exprim greșit, cumva cu amărăciune în suflet sau ceva de genul a fost. Și chiar așa eram. Eu cântam, dar eram atât de amărât în inima mea. Și eram deznădăjduită. De ce m-ai întrebat mai devreme, în acești 10 ani, au fost multe stări. Multe stări. De la faptul că început să mă apropii mult mai mult de Dumnezeu. Și un lucru pe care Duhul Sfânt mi l-a descoperit, orice creștin, fără o zi de post, măcar pe săptămână, nu poate să lupte. Nu poate. Nu. E hrană pentru suflet, e putere prin Duhul Sfânt ca să poți să lupți cu ce ai de luptat măcar pentru săptămâna viitoare și tot așa te pregătești pentru săptămâna care vine. Da. Și de atunci așa mi-am propus de atâția ani de zile o zi de post pe săptămână. În perioada cea mai grea, anii cei mai grei, eu nu am avut susținere din partea oamenilor. Am învățat să mă refugiez complet în Domnul și să depind complet de El. Și pentru că eu știu și cunosc sentimentul de a fi singur, ați dori o mângâiere sau o îmbrățișare sau un cuvânt spus cu bunătate. De aceea, atunci când aud și mi se spune, dar știi, noi suntem o bisericuță mai mică sau... Și eu spun... știu cum e și eu simt cu oamenii aceia și dacă Domnul vrea să le spună acel cuvânt de mângâiere sau un cuvânt de dragoste spus cu dragoste și Domnul vrea să mă folosească pe mine, cred că este onoare să-L slujesc pe Dumnezeu prin asta, pentru că El știe mai bine cât am tânjit eu după lucrurile astea din partea oamenilor. Și ulterior vreau să spun și lucrul acesta, că tot Duhul Sfânt mi l-a descoperit. De ce nu am avut oameni pe lângă mine? Chiar dacă sunt dintr-o familie numeroasă, cumva parcă nu eram văzută. Parcă nu era văzută suferința mea, necesitatea mea de... a venit cineva să-mi spună, uite, Mihaela, lasă-l pe Marcus, du-te 2 ore undeva, fă ceva, adică desprinde-te puțin. N-am avut acea mână care să fie întinsă spre mine printr-o persoană. Și eram obosită de multe ori. Eram
simțeam că mă lasă puterile și aveam cumva nevoie să mă desprind puțin, pentru că când Marcus era mai micuț, de multe ori l-am pierdut. El, dacă nu era atent o secundă, nu mai era. Pur și simplu, atât de agil era și de rapid și vreau să spun prin asta, cum l-am pierdut odată, a sărit gardul. Avea obiceiul ăsta, chiar și pe clanța de la poartă sărea. Și se lua pe stradă, nu știu, avea el tendința asta să cumva să se simtă liber, probabil era și prea ocrotit, dar nu-ți imagina că stăteam toată ziua lângă el, că eram soție în casă, treabă, mai aveam și pe ceilalți copii, adică erau multe de făcut, aveam gospodărie și de multe ori am alergat cu bicicleta pe stradă și ridicam ochii spre Domnul și ziceam, Doamne, Tu-l vezi. Nu știe unde el este? Nu, nu știam, nu că știe. Dispărea dintr-o dată. Dispărea, nu era cauți. Acolo și tot timpul în mintea mea era unde-i Marcus. Și dacă eram până la bucătărie și mă întorceam, unde-i Marcus? Și da, mă apucam și îl căutam disperat, îl strigam prin curte și dacă nu răspundea, mă uitam să văd altă dată, lăsa poarta deschisă și știam că a ieșit. Atât tot că la noi, unde locuim noi acum, este o localitate mică, este cumva, nu e mare circulație, dar de fiecare dată, deja după câteva minute, când nu-l găseam, deja intra panica în mine, începeam să tremur, începeam să plâng și ridicam ochii spre Domnul și ziceam, Doamne, Tu-l vezi, eu nu-l văd, Te rog, ai grijă de el până-l găsesc și arată-mi unde este. Și apărea de pe undeva, ori de la un colț, ori mă suna o vecină, vezi că l-am văzut pe Marcus, vezi că e la mine altădată. Da, dar a fost într-o sâmbătă, eu m-am dus la noi, grădina este deschisă, se vede până în stradă. Vreau să spun asta înainte, ca să, e foarte important, e o experiență pe care n-am mai avut-o. În timp ce puneam, făceam rândul de, cu sapa, am primit o lovitură foarte puternică în ceafă și dintr-o dată s-a pus o groază, un întuneric peste mine, dar o groază cum niciodată n-am mai simțit. Deci a fost așa că efectiv m-am așezat jos, dar am avut și tendința de a mă uita în spate să văd de unde... Da, a fost așa ca și cum mi-ai dat cu ceva foarte puternic în cap, dar și groaza care s-a pus peste mine. M-am așez și am zis, Doamne, zic, eu sunt bolnavă de ceva, ce se întâmplă cu mine? Parcă mi s-a, nu știu, să mi s-a fi spart o venă, ceva, nu știu, dar groaza aceea n-am putut să o explic. Lovitura ca lovitura, dar groaza care s-a pus peste mine. Nu trec poate nici 15 minute ca să vezi ce urmează. Îl văd pe Marcus că iasă la poartă, iasă înspre poartă. Eu îl strig. El se întoarce, doar cât se întoarce așa și am spus, vin înapoi, nu pleca. Efectiv s-a întors cu capul așa și a ieșit pe poartă. În timp ce eu am ieșit, sunt câțiva pași, să zic, nu știu, 15 pași din grădină până în stradă. Cum așteptam să-l văd pe unde se plimbă de obicei, nu era. L-am trimis pe Darius, zic, mama, aleargă tu repede să vezi la colț dacă a luat-o în stânga. El s-a dus și mi-a spus, da, mama, îl văd, e pe strada cealaltă. Mi-am luat bicicleta, m-am dus după el, dar nu era de găsit Marcus. De fapt, Darius nu văzuse bine, ori l-a confundat cu ceva. Marcus a luat-o în dreapta, imediat, cât să spun, vreo 3-4 case și e drumul principal. În timpul ăsta am venit acasă, au trecut, să zic, vreo 10-15 minute. Am venit, l-am chemat pe soțul. Eu pe vremea aceea nu aveam permis, de asta circulam cu bicicleta în caz de urgențe. Și am spus, vino că nu-l găsesc pe Marcus. Imediat, de la principală, mai sunt, să spun așa, vreo 50 de metri și este grădinița. Deși am traversat strada principală, m-am uitat cum ar fi înspre oraș și nu am văzut nimic. Dar a fost așa un moment în care m-am uitat, dar am zis, n-are cum. Am traversat și m-am dus spre grădiniță și am văzut că nu. Acolo am început să tremur din nou. Cumva eram obișnuită și nu mai cedam așa repede să mă panichez sau eu știu, că știam că apare de pe undeva. Și am zis, Doamne, dacă vrăjmașul are vreun plan,
te rog, arată-mă, te rog, păzește numele tău să fie peste el. Deci am început să mă rog. M-am speriat foarte tare. Cred că cel mai tare m-am speriat atunci. Că nu-l găseam niciunde. Deja soțul alergase pe străzi cu mașina. Intrase și soțul, și socrul meu. Și ce gânduri îți venea în cap atunci? La ce te gândeai? Nu știu. Nu știu dacă... Nici nu mai puteam să gândesc. Dar în timp ce eu mă rugam, a venit o mașină și am lăsat bicicleta jos și efectiv m-am băgat așa cu mâna în fața conducătorului auto. Era o fată și am întrebat-o, venind din oraș, n-ai văzut un băiețel cu o trotinetă? Și mi-a zis, ba da. Era cam de la intrarea în localitate până la centură, urmează centura Timișoarei, sunt cam un kilometru. Dacă știu să estimez bine. Și mi-a zis, ba da, l-am văzut. Când am auzit, nici nu știam ce să-i răspund. Știu că i-am zis, nu te duci, te rog. Dar după aia am zis, mă duci, te rog, cu mașina. Și au zis, da, sigur. Între timp am luat telefonul de la ea, l-am anunțat pe soțul meu. Și ajungând la sens, el nu mai era. Fata asta spune, eu nu știu să merg în stânga, că am permis nou. Zice, nu mă îndreapta. Mă gândeam că poate s-a dus în stânga spre Jumbo. Ok, zic, hai să mergem în dreapta. Și cam, nu știu, 150 de metri pe acolo am început să-l zăresc. Deci de la sens, dar ceva miraculos. Marcus mergea cu trotineta tot timpul zigzag. Cât era drumul? Acum era pe banda aia de urgență și pedala el la trotineta lui. Efectiv pe marginea aceea mergea. Și îți spun că așa că nu aveam nevoie de vreo vedenie supranaturală, dar faptul că era acolo, l-am văzut sub protecția mâinii lui Dumnezeu. Și când l-am văzut, s-a deschis cerul pentru mine. Dumnezeu mi-a ascultat rugăciunea și l-a ținut în siguranță până să ajung să-l iau de acolo. Da, minunea lui Dumnezeu. Și am ajuns și fata asta, cum a văzut că eram așa, a zis, să fii liniștită, să nu... Am ajuns la el și l-am oprit și am zis, Marcus, unde mergi? Totul era în spatele nostru, ne-am urcat în mașina noastră și ne-am întors acasă. Acasă, i-am spus... Ai avut cerț? Aveam de gând, bineînțeles, acasă. Să stau de vorbă cu el, că el înțelegea multe lucruri. Ajuns, l-am certat cumva, adică să înțeleagă că nu e ok ce face. Nu e ok să... Și i-am spus, Marcus, mami, te pierde, te calcă mașina. Încerca să-i vorbesc cumva așa pe înțelesul lui. Și bineînțeles că treptat eu am început să plâng, că i-am zis, mami, te pierde, nu se te mai vadă niciodată și uite, și așa, și eu știu ce am mai spus eu atunci și am început să plâng și a început și el să plângă și îmi ștergea lacrimile. Da, aceea experiență a fost... Dar crezi că a fost o lovitură din partea cel rău, da, sau un plan diabolic? Da, da, ce-i cred. Ce-ai simțit o lovitură, ce crezi că a fost din partea, da, cel rău? Da, da, da. Pentru că nu era nimeni de ca să te lovească. Dar da, tu ai simțit, da, că cineva totuși... Groaza care s-a pus peste mine, n-am mai simțit-o niciodată. Îți spune, ca și cum ai fi aruncat, nu știu, o găleată de apă de groază pe mine. Deci, efectiv, m-am umplut de groază și m-am așezat așa și am început, parcă așa, să... Nu știam să explic ce s-a întâmplat. Ți-am spus că simt să spun mai multe, cumva oamenii care ascultă să cunoască mai mult, să audă mai mult despre lucrările lui Dumnezeu, care și cu siguranță sunt mai multe, cum Dumnezeu a lucrat în viața mea și cum s-au născut majoritatea cântărilor. Îmi spunea o soră știa din biserică că Domnul îmi dă cântări și cumva i-am spus, simțeam să împărtășesc cu cineva această bucurie. Și îmi spunea, uite când te ridici, spune, uite că ți-o dat Domnul cântarea, că așa. Și am spus, nu, pentru că nu vreau să mi se aducă mie vreo laudă sau poate oamenii stau carnețelul. Să stea, să cântărească fiecare cuvânt, ci întotdeauna mi-a plăcut ca Duhul Sfânt îi vorbea fiecăruia pentru inima lui. Adică omul se simțea în acele versuri și asta e cel mai minunat prin comentariile pe care le primesc pe YouTube, unde îmi scriu, cântarea asta e deosebită, asta e pentru mine, asta e, mi-a vorbit Domnul deosebit prin ea. Deci laudă la adresa lui Dumnezeu.
Și bineînțeles că persoana nu știe cum s-a născut, cu lacrimi grele, tările prin care am trecut și așa mai departe. Apoi este o cântare pe care nu m-am gândit că voi scrie o cântare într-o așa zi, când fratele soțului meu a plecat la Domnul la doar 37 de ani, în urmă cu aproape 2 ani. Am scris cântarea Nu știi când ai să pleci. Acea cântare este, eu fiind, cum spuneam, din 13 copii, doar eu. Și aș vrea să spun, cu toții suntem așa, cu o bucurie deosebită, doar eu sunt pe calea Domnului, dar vin toți rând pe rând, mă rog pentru ei. Amin, amin. Ca Domnul să-i aducă. Și am o mare tristețe și mă rog pentru ei și aduc înaintea Domnului pe fiecare. Și cântarea asta, Nu știi când ai să pleci, a fost scrisă cu o mare jale. Fratele soțului meu a plecat așa fulger, nefiind bolnav pe timpul COVID-ului. El era un bărbat perfect sănătos. Și asta îmi răsuna, Nu știi când ai să pleci, te-ai împăcat cu Dumnezeu. Evitam să iau să scriu, dar tot asta îmi răsuna și m-am prăbușit acolo în o tăiță și a curs cântarea asta, efectiv, a curs toată, n-a trebuit să stau să mai meditez la ceva și mă gândeam la toți frații mei. Mă gândeam așa la fiecare, la cum curge viața din ei și trec zilele și ei nu s-au împăcat cu Dumnezeu. Fratele soțul meu, știu că a plecat la Domnul, pentru că a fost un om care l-a iubit pe Dumnezeu. Dar cei care rămân, am simțit așa o durere. Domnul a lăsat așa în inima mea o durere imensă pentru cei care pleacă nemântuiți și n-ajung să se întâlnească cu El. Asta a fost așa, efectiv m-a topit pe dinăuntru, m-a topit și a fost ceva pe care nu pot să explic în cuvinte. Vedeam așa toți frații rând pe rând, dacă ar pleca vreunul și să n-ajung să se întâlnească cu Domnul. Dar știu că Domnul, în durarea Lui, are grijă de fiecare parte și nu îi va lăsa. Da, această cântare este, de fiecare dată când o cânt, este atât de specială și atât de, e plină de sentiment și de, e deosebită. Și apoi mai este cântarea Cu aripile frânte, unde este chiar filmată soția postului cumnat, Sorin, care a plecat la Domnul. Maria, după ce a știut că am scris acea cântare, a zis: Miha, mă rog pentru tine ca Domnul să-ți dea o cântare de biruință pentru mine, pentru că a trecut foarte greu prin ce a trecut și era zdrobită și nu s-a gândit că o să poate să biruiască din această grea încercare. Erau o familie binecuvântată, uniți, și mi-a spus că vreau să înregistrez cu copiii spre lauda Domnului, cum Dumnezeu ne-a întărit, și totul ca numele Domnului să fie lăudat, cum El are grijă și ridică pe cei căzuți și pe cei dărâmați și din clipele cele mai grele prin care poate să treacă un om pe pământ. Aș vrea ca să concretizez ceea ce ai spus tu cu față de cumnatul tău. Soțul tău mi-a spus că el a simțit parcă ceva, n-a avut descoperire că va pleca la Domnul, dar înainte ca să plece la Domnul, s-a schimbat foarte mult viața. Așa mi-a spus, că a început să se roage mai mult, s-a deconectat de la Facebook, s-a deconectat de la rețele, a început să citească Biblia, să... Da? Da, da. Cred că a simțit, chiar dacă, bineînțeles, a fost așa, a simțit să se apropie de Dumnezeu și se vedeau prin faptele lui asta. Căuta mai mult. De când interiorul lui, fără să-și dea seama, exact, s-a produs o schimbare, totală. Într-un fel, parcă Dumnezeu ar fi pregătit pentru cer. A început să caute mai mult așa cerul decât lumea materială. Sperăm și credem că când vom pleca și noi la cer, ne vom vedea cu toți împreună și ne vom bucura. Amin. Credem. Sora Mihaela, iată că
ne apropiem de finalul emisiunii noastre. Știu că ai multe să ne spui și sperăm că asta este prima parte a emisiunii noastre și vom putea să lăudăm pe Dumnezeu prin ceea ce Dumnezeu va face cu tine și prin tine în continuare în România, Republica Moldova și oriunde Dumnezeu te va trimite. Care sunt sentimentele tale pășind pentru prima dată în Republica Moldova, venind, hai să spunem așa, la noi, în misiune, în casă? Ce ai simțit tu din partea lui Dumnezeu în Republica Moldova? În primul rând, vreau să spun că vă apreciez foarte mult oamenii devotați care pleacă din confortul de acasă, prin frig, prin căldură și se duc la cei nevoiași cu ce Domnul le pregătește, puțin sau mult. Oameni care au așa mare necesitate, chiar de acea pâine pe masă pe care cumva ni se pare normal că noi o avem, e un lucru deosebit. V-am văzut încă de ceva timp și eu vă urmăream. Ne cunoșteai puțin înainte, te-ai da, sunat eu. Puțin, da, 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 da. Și vedeam atâta suferință și atâția copii care plâng lângă mama lor și eu oricum sunt mai sensibilă, mai ales de când Domnul m-a sensibilizat mai mult în această perioadă. Da, e o lucrare minunată și cred că răsplata celor care cu adevărat se ostenesc pentru Domnul va fi mare. Domnul să scoată cât mai mulți oameni în privința aceasta, să simțim mai mult unii cu alții, eu am experimentat lucrul acesta despre compasiune. Nu am simțit compasiune de multe ori. Când eram foarte întristată, când eram, mă cunoșteau vecinii, eu știu, persoane care sunt creștine și nu am simțit compasiune. Bineînțeles, rare ori erau momente în care, da, Miha, ție îți dă Domnul putere, tu ești puternică, de-aia tu ales Domnul pe tine, dar nu e așa, nimeni e puternic. Noi toți suntem slabi, Hristos e puternic care locuiește în noi. N-am cu ce să mă laud. Faptul că astăzi, și cum ți-am spus, am și emoții, nu știu ce voi spune, nu prea mă pricep, dar dacă am simțit să vorbesc mai multe, am făcut-o doar spre a lăuda pe Dumnezeu mai mult, pentru că a lăuda pe Domnul prin cântare și a lăuda mărturisind minunile Lui, cred că este un lucru de mare valoare și de asta am făcut asta. Vreau ca numele Domnului să fie lăudat. Vreau să cred că am ajuns un om dependent de Dumnezeu. De asta orice lucru fac, nu privesc la om. E direct între mine și Dumnezeu. Cum ai spus, că dacă te cheamă cineva, pe mine mă cheamă Dumnezeu. Pentru că nu am avut oameni în jurul meu în perioada când aveam nevoie să spun așa de ei. Vreau să spun despre acea perioadă. Dacă Domnul nu ar fi, cred că a fost lucrarea Lui. Domnul a împrăștiat oamenii de lângă mine pentru ca eu să mă refugiez complet în El. Așa. Pentru ca să-L cunosc cu adevărat, ca să ajung dependentă de El, efectiv. Ce ești gândeai la început, că te-ai simțit parcă abandonată da. De Dumnezeu, până la urmă ai înțeles că asta a fost planul de oameni, Lui de oameni. Da, și de oameni, precum ai simțit că planul lui Dumnezeu a fost anume cel mai bun pentru tine, pentru a-L căuta pe El și de a te apropia de El. Da. Acum, oare tu nu vezi că ai dorința să ajuți pe cei care sunt ca și tine în singurătatea? Pentru că ai trecut prin asta? Ba da. Dacă te vor vedea anumiți oameni, anumite mame, ca și tine, singurătate, problemele tale, nevoile tale, ce sfat le-ai da, exemplu, la sfârșit? Cred că nimeni nu te înțelege mai bine ca și Domnul. Atunci când n-ai cu cine să vorbești sau n-ai cui să spui, închide-te acolo în odăiță și plângi înaintea Domnului, chiar dacă n-ai putere să te rogi. Vreau să spun că au fost luni de zile în care n-am mai avut putere să mă rog. Pentru că au trecut ani și aveam acea credință că se întâmplă, că se produce vindecarea și eram atât de axată pe lucrul acela când mi-am dat seama că nu-i bine ce fac.
Eu trebuie să-mi fac partea mea, așa a fost cuvântul lui Dumnezeu, că El își va face partea Lui. Am ajuns să fiu dependentă de Dumnezeu atunci când aveam nevoie să vorbesc cu cineva, nu puneam mâna pe telefon, să plâng cuiva, nu. Mă puneam pe genunchi și chiar dacă nu mă rugam, plângeam. Ai o strofă pe inimă acum care ai vrea să o cânti? O cântare, o strofă a sfârșit? Mergi înainte, care tot așa a fost o cântare turnată. Mergi înainte, mi-a spus Duhul Domnului, privește dincolo de nori. Da. Deci întotdeauna, după nori, este soarele. Amin. Soarele, biruința, prin Domnul Iisus Hristos. Lăudat să fie numele Lui. Filipeni 4:6. Nu vă îngrijorați de nimic, ci la orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu prin rugăciuni și cereri cu mulțumiri. Amin, Domnul să ne ajute. Amin, Domnul să fie lăudat și glorificat. Amin. Previților, dacă aveți dorința și posibilitatea, rugați-vă pentru noi, rugați-vă pentru sora Mihaela, că Dumnezeu să o binecuvânteze și să o folosească în continuare în smerenie, în modestie, spre slava și gloria lui Dumnezeu. Ascultați cântările, îmbărbătați-vă și Domnul să fie lăudat în toate lucrurile. Amin. Vă spunem la revedere și binecuvântare. Amin. Amin.